Salut și bine v-am regăsit la un nou live, la primul live de pe acest canal și da, o să facem primul live. Astăzi hai să vă explic regulile. O să ne jucăm numai Classic Squad. Ăsta că nu știu, am dat spam la el și nu mai pot să mai mă joc pe el. Prima dată o să ne jucăm două, trei meciuri Squad, Classic Squad, după aia o să intrăm pe Classic Squad Ranked, după aia o să intrăm două meciuri, de fapt, Bombe Squad, un meci, Classic, pot să mă joc? Da, pot să mă joc și Classic. Ok, o să ne jucăm și Classic, după aia o să ne jucăm Classic Squad. Stau Classic Squad, Kalihali și Bermuda. Ok, amândouă o să ne jucăm, după aia un meci de Kalihali Bermuda, după aia un Bermuda Kalihali, Classic Bermuda Kalihali, după aia Ranked. Aici un meci, acolo un meci. Da, prima dată o să începem cu 3 meciuri de Class Squad. Da, stai să vedem. Să ne punem comos. Da, n-am mai făcut live-uri